aici. Și mă, ce-ți pare așa de amuzant? Mă, tată, mă, iar te uiți la aia, mă, ți-am mai zis de 4 ori, asta nu-i pentru tine. Dar pentru cine? Nu știu, băi, lasă-l în pace, te uiți de 4 ori pe telefon, pe zi, pe TikTok, pe YouTube și așa mai departe. Tu n-ai treabă, ei, du-te mai departe. Am treabă la maică mea. Mamă. Ce, băi, ce-se pare așa de ciudat la mine? Hai, mamă, și tu ai început-o cu Moș Crăciun și așa mai departe. Voi și aveți astăzi, mai aveți limbriș? Eu? Cum, Doamne, mă, și Sfântul Hristos mă uit la așa ceva? Eu nu mă uit deloc la așa, nu mă uit deloc la așa ceva. Mie șorlobanca, dacă nu vă trimit undeva în pădure la habitat să vă uitați la asta, nu aici acasă, vă credeți cocalari? Tu n-ai treabă, ei, du-te la tactul. Oi, mamă, dar și el se uită pe așa videoclip și te uiți tu. Ia zi-mi, Oleacă, cum fac la o ecuație la matematică? Păi, acolo se faci și așa. 1, 2, 3 și de păr să mă iei. Sunteți și voi oameni mari. Zi-mi, Oleacă, unde e așa bătrână? Păi, pe așa bătrână am pus-o să curețe masa de la bucătărie. Moș Crăciun cu pierte galben, căzut într-un canal, anul ăsta nu mai vine. Ei, dați-o încolo de treabă, dar mai duceți-mă undeva. Unde vă stați să cați telefoane în capul vostru? Vă credeți așa de tare ca să aveți atâtea telefoane prin casă, așa e bătrână, nu știu dacă s-aude. Cred că uite și pe telefon, tu cu Moș Crăciun, tu cu Moș Crăciun. Am mai dau un col de treabă, gata. Doamne, dacă nu mai învață, stăți cu telefoanele voastre aici. Doamne, și păzăși. Cătăline! Cătăline, uite la mine! Păi, cu tăi telefoane. Și cătă acolo, Jose! Taci, tac, din gură, vină cu Aolo, și mai vrei? Zici ce vrei? Aici te umblă pe telefon, oare și că au văzut un tren cu Moș Crăciun? Mă doare pe mine capul că o văzut cu Moș Crăciun, dar și Crăciun acum. Nu doar, da, au văzut un Moș Crăciun, cum făcea surf pe apă de la mare, era cald apa, am fost și eu acolo și am văzut cum a filmat unul și l-a postat pe YouTube și după aceea au dat toată dilema cu Moș Crăciun, că de asta. Mă, dar mă lasă-mă odată, Moș Crăciun și așa mai departe. Dacă n-am văzut Moș Crăciun până la anul și la mort. Sunt deșteptul, primul pas să fac cu drept, primul pas să fac cu drept, nu degeaba spune șeful. Doamne, dă-mi putere dacă îi dau forță, dacă îmi dai forță o să-i bag telefonul în Și ei, Cătălina, acum te enervezi, tu încolo de treabă. Făceam acum un vlog deoarece că am găsit o gajică care mă place foarte mult și să atrag așa mai mult că vină la mine, oleacă. Bă, dar tu nu erai cu mama? Iar ele și nesînțet, adică lui Mihaela. Așa, ca să nu fac la tine. Așa, acum cred că trebuie să mor. Dar întrebarea e de și vrei să mori? E o fantomă așa. V-am dat exemplu. Cred că te îndoi. Cred că m-am luat la îndoială la ce s-a întâmplat aici. Bă, dar și trei de asta mâncavaș! S-a mai zis odată, e trendul cu Moș Crăciun. Dai Crăciunul? Nu. Crăciun de vară? Cam așa ceva.